Băieți, salutare băieți, sunt foarte fericit, după cum vedeți mi-a picat și Byron de la tier 30 din Megabox, după cum vedeți, deci sunt foarte fericit că mi-a picat Byron din Megabox. Da, salut la fete și la băieți, dați un like, un share și un subscribe. Mamă, deci sunt așa de mi-a mai picat și Nani și Byron, deci ăsta, brawlerul ăsta nou care a apărut acum, mitica asta, mi-a picat acum, unde am jucat și vreo 2-3 mici, ok? Sunt așa de fericit că mi-a picat Byron, după cum v-am și zis. Deci, sunt așa de fericit. Nu știu. Adică i-am făcut și poză. Da, acesta este contul meu. Poate că pe canalul meu de YouTube Mariana Ion, dar este canalul lui mama, că pe al meu l-am pierdut. Și da, am voce de băiat, după cum vedeți, și este contul meu, nu e al lui altcineva. Ca și băiat, am făcut un mic box opening, dar nu l-am postat pe YouTube, o să-l postez. Când o să mai strâng, o să postez. Dar acum nu l-am postat pe ăsta și o să băgăm și niște meciuri cu Byron. Nu știu, deci mi-a picat 6 din Megabox. Și am dat așa rapid. Și mi-a picat Byron, deci nu-mi vine să cred. Sunt așa de fericit. Mi-a place și ultima ta. Pentru că ai dat o dată, adică ți se face ultima ta. Ai dat o dată și dacă coechiperul ăla are puțină viață, îl omor. Pentru că din ultima ta, ultima ta dă foarte mult damage, adică nu chiar foarte mult. Dacă ai power 0, parcă știu că de la Byron 1550. Dacă ai mai multe power cubes, am și uitat cum se cheamă power cubes, nu mai știu, în fine, nu contează. Dacă ai mai multe de astea, dă mai multe. Trebuie să mergem pe bull. Dacă nu ne omoară. Să voi să-i căutăm pe ăștia pe aici. Sunt acolo, cum ați văzut. Să le spune. Ia asta să vedeți. Uitați ultima ta. I-am dat și uite, a dat 2700 de damage. Da, am luat loc. Dar nu sunt damage, Asta ce-mi pic așa. Am un joc la 2 de solo, nu știu de ce. După să jucăm și niște meciuri cu Nani, dacă vreți. Da, asta jucăm, băgăm și 2-3 meciuri cu Nani. Ia uitați. N-am fost atent, m-am concentrat la televizor, că era ceva mișto. Mamă, frate, să-mi bag. Mamă, frate, dă-i, bă, brocule. Uitați-vă și voi ce proaste. Deci, Doamne, uitați-vă ce proaste. Prost rog, am trecut. De ce m-a băgat cu el în meci? Da, în fine, că oricum e prost rău de tot. Că n-a jucat Brawl Stars în viața lui. Hai să spargem un pic. Cineva se uită la noi.
Nu știu, am uitat cum era, ceva pro, parcă. E foarte bun Byron, dacă dai cu el de la distanță, e foarte bun. Adică n-ai de ce să te plângi, mai ales pe harta asta e foarte bun Byron. Să fiți atenți și falul ăsta. Stai așa. Ți-a dat 3150. Byron pe harta asta sincer să fie foarte bună. Numai că nu cred că am ales bine. Dacă îl bate, cred că asta nu. A fugit. Pizde. Cred că pizda. De 1500, nu 1550. Bă, să-mi trag. Nu. Nu uite pe acolo că n-aveam pe unde să iau acum. Asta vreau să dau și o play game cu el odată. Chiar dacă ești prost cu grămadă. Că nu știi nici asta să joace, nici asta n-a jucat Brawl în viața lui. Ăstea joacă Brawl Stars, dar nu are nicio treabă cu Brawl Stars, ești nebun. Vedem asta, joci Brawl Stars și nu ai nicio treabă, să joci. What the fuck? În fine, nu contează. Nu o să, dacă ne jucăm și cu Nene, o să fie episodul de vreo 10 minute. Nu știu chiar dacă e de 10 minute. Chiar nu știu. Da. Da. Zic căutăm cu echipierul. Nita sau deci nu mi-a dat seama, nu mai știu. Cred că pe o Nita, dar trebuie să-i căutăm pe... era o Shelly. Gata, nu era mai tot. Să jucăm și cu Nene. Nu știu dacă e bună Nene pe harta aceasta. Habar n-am. Mai încolo pe la prânz să fac chiar un video. O să vedem în cât timp mănânc shawarma. Bine, nu mare. Cred că mică. Nu știu cum mi-o face. Nu să-mi iau și un ceva mai mică de un shawarma. Dacă mă întrebați pe mine, nu am Aolo, doamne! Aolo! Hai să bag, bă! Ați văzut și voi, a rămas în 36 faci pe... Trebuie numai ăsta al meu ca să facă totul. Că dacă nu am pierdut și e praf. Degeaba joacă dacă e praf. Pleacă un mic. Mă scuzați că încerc la urmă. Și fac acolo. Știi ce am crezut? Mama, am crezut că e acolo și am dat ultimata degeaba. Trebuia 3 trofee am luat. Îmi mai dăm niște meciuri. Și v-am zis mai încolo pe la prânz, pe la 12.
11:30, 12, o să fac un video cu în cât timp mănânc shawarma. Nu știu, cred că o să cer mijlocie sau nu știu, văd eu. Deci azi fac 2 vloguri, cum ar fi. Mamă, ce m-am speriat de Trebuie să nu mai am o broză, să-i joacă tot. Dați-vă și aveam unul. Și bani aveam 6, nu aveam nicio treabă. Oricum mi-am dat 2 hituri și la pământ. Nu vreau dacă mai dau mult așa, să mă dau de gol. E cineva acolo, ați văzut? S-a respawnat. Nu știu cum să dau. Nu mergem. Dacă își dăm, uite. Nu, să-mi bag. Cred că e la care am umbră de fund. M-am și speriat. Aoleu, cum a venit Bull. Mamă, frate. Lucas Leiva, ești nebun. Lucas Leiva. Bă, ia-te ce falul ăsta acum. Uite, și lui ăsta, ia fiți atenți. Las că-i dau eu. Ia fiți atenți și fac acum. Și-am luat lucrul, băi, nebun. Ați văzut? Cum se fac? Și-am luat și lucrul. Na, mă. Da, băieți, și cam atât a fost cu acest video. Vă pup, pa, pa.